Bună ziua! Azi am primit un nou invertor pe lângă cel pe care îl aveam deja. Vreau să-l folosesc în paralel cu primul. Pentru asta voi mai monta alte 14 panouri care sunt achiziționate, dar încă nu mi-au sosit. Acesta este invertorul de 5 kW pe care l-am deja în funcțiune, cu o baterie de 9,6 kW. Este izolat aici ca să se simtă și ea mai bine în acest regim de iarnă, să nu ajungă chiar la limita de îngheț, datorită faptului că se află într-un garaj care nu este încălzit. Și să trecem la desfacerea produsului. O etichetă exterioară de transport care nu ne interesează. Aici. Ăsta este suportul care va veni montat pe perete. Este dintr-un aluminiu, dintr-o tablă de aluminiu de 1,5 mm. Da? Se fixează prin bibluri în cele 4 găuri și va veni atârnat el ca invertor cu spatele de acest suport. Aici avem invertorul. Deci acesta este un manual, văd că în limbă germană. Da. Și aici mai am un manual în limba engleză. Da. Aici văd că se află o cheie de mufe. Mufele acestea tip solar, da? Pentru strângere și desfacerea lor. Avem cea cu cablu roșu, aici este un roșu 6 mm. Deci aceasta este cheia pentru acele mufe. Aici este un senzor de temperatură pentru o baterie, dar se folosește în cazul bateriilor clasice de plumb acid. Da. Aici acesta este un inel de ferită care îl folosim pentru filtrarea semnalelor pe care electromagnetice pe care le emit cablurile, da? Acesta bănuiesc că este pentru cablul de baterie și mai avem un inel de ferită pentru cablul de comunicație, care pur și simplu se rotește într-un număr de 2 spire, 4 spire peste această oală de ferită și apoi se introduce în mufă. Ăsta este cablul de comunicație pe care îl voi folosi la paralelizarea celor două invertoare. Da. Diblurile, da, Conexpand, care se folosesc pentru atârnarea de perete a acelui suport și a invertorului. Aici un set de mufe solare, da? Un alt set de mufe solare datorită faptului că are 2 MPPT-uri și trebuie să intri cu 4 cabluri, 2 plus 2 minus. Da, aici tot o mufă de ferită, cred că este. O să ne lămurim mai mult. BS5 884. Așa. Și aici, în acest pachet, trebuie să fie dongle-ul pentru Wi-Fi, conexiunea Wi-Fi.
puțin ca să pot să-l deschid. Da, avem senzorul de curent, acel CT, bobina CT, da, aceasta se pune pe grid, da, va veni gridul, va intra faza exact aici, are sens, da, vedeți, dacă observați săgeata de sens, și se va monta conform manualului, cu săgeata înspre invertor, din câte mi-amintesc eu. Și acesta este cablu care vine în invertor, este destul de lung, câțiva metri buni. Da, și n-am găsit acel dongle. Da, uitați-l. Da, scuze, a venit acasă și acest dongle, cred că aici se află. Da, cu șurubelele lui, vedeți, se află aici 3 șurubele, instrucțiuni de montaj și dongle-ul acesta. Acesta va veni aici, dacă se observă, și va face comunicația cu aplicația și prin telefon, tabletă, ce ne este necesar, da? Bun, deci pachetul este complet, abia primit, a avut un preț de 4237 de lei, dacă mi-amintesc bine, sau 4370 de lei, oricum sub 4400 de lei, pentru puterea lui de 5 kW monofazat. Deci menționez că este monofazat, eu nu am un branșament trifazat la mine aici și din acea cauză nu pot folosi un inverter trifazat. Și v-am spus, acesta este al doilea, pe semne că voi ajunge curând și la al treilea. Inițial am avut 14 panouri care sunt în funcțiune prin acest inverter. Da. Și am mai achiziționat alte 14 pe care le-am pus orientare est. Și sper să folosesc fiecare kilowatt pe care ni-l face cadou soarele. Vă mulțumesc! La revedere!